întrebat vreodată de ce guma de mestecat sau pasta de dinți folosesc aproape exclusiv menta? Nu este doar pentru prospețime. Civilizațiile antice o numeau planta vitalității. Astăzi, știința modernă confirmă, menta este unul dintre cele mai puternice instrumente de biohacking pe care le ai în bucătărie. Dar 99% dintre oameni o folosesc greșit, distrugându-i proprietățile medicinale înainte de a ajunge în cană. Astăzi, la Vitalitate 360, învățăm cum să transformăm o simplă frunză într-un scut pentru sănătatea ta. Să începem cu cel mai surprinzător beneficiu, creierul tău. Un studiu condus de Universitatea Wheeling Jesuit a demonstrat că doar mirosul de mentă poate îmbunătăți considerabil memoria, vigilența și timpul de reacție. Cum? Mentolul stimulează hipocampul, zona responsabilă pentru memorie. Nu ai nevoie de băuturi energizante pline de zahăr. O simplă infuzie de mentă la birou îți poate crește performanța cognitivă cu peste 15% pe loc. Dar unde menta strălucește cu adevărat este în sistemul tău digestiv. Dacă suferi de balonare, gaze sau sindromul colonului iritabil, menta este cel mai bun prieten al tău. Uleiul de mentă funcționează ca un antispastic natural. Acesta relaxează mușchii netezi ai tractului digestiv, permițând alimentelor să treacă mai ușor. Rezultatul? Senzația de greutate dispare în câteva minute. Este practic un reset pentru microbiomul tău. Aici greșesc majoritatea oamenilor. Dacă torni apă clocotită peste frunzele de mentă, ai distrus totul. Uleiurile volatile, adică substanțele care aduc beneficiile, se evaporă la 100 de grade Celsius. Protocolul corect Vitalitate 360. Fierbe apa, apoi lasă-o să se răcească 2 minute până ajunge la aproximativ 80 de grade. Pune frunzele proaspete sau uscate. Critic, acoperă cana imediat. Dacă nu o acoperi, magia se evaporă odată cu aburul. Așteaptă 5-7 minute. Vrei să duci efectul la nivelul următor? Adaugă coajă de lămâie ecologică și un praf de sare de Himalaya. Lămâia ajută la absorpția antioxidanților, iar mineralele din sare ajută la hidratarea celulară rapidă. Aceasta este băutura perfectă pentru recuperare după efort sau pentru o după-amiază lungă de muncă. Menta este dovada că natura are deja toate răspunsurile. Trebuie doar să știm cum să le folosim. Tu cum preferi menta, în ceai sau în apă rece? Scrie-mi în comentarii, citesc tot. Dacă ți-a fost util acest ghid, apasă butonul de abonare și activează clopoțelul. Suntem Vitalitate 360 și transformăm știința în longevitate. Pe data viitoare.